studiu. Niște lucrurile lucrează aici, dar am vrut să spui ceva. N-am crezut niciodată că mă voi căsători luni în România, în rochia mea de bal din liceu. De fapt, nu m-am gândit niciodată prea mult la căsătorie sau la o familie. Am văzut exemplele din jurul meu și m-am speriat. M-am fost frică să repet aceleași greșeli, să simt prinsă și obligată să continui. Am avut atât de multe gândire negative asociate cu căsătorie și forma unei familii. Și atunci Iisus m-a schimbat viața și m-a arătat dragostea sa uimitoare. M-a arătat cum arată dragostea necondiționată și sacrificială și am văzut acela dragostea mai întâi prin mama mea și acum de la un minunat om al lui Dumnezeu, tu. Îți mulțumesc că ești credincios lui Dumnezeu și mie. Îți mulțumesc că iubești cuvântul lui Dumnezeu și îmi spui adevărul. Îți mulțumesc că ai rugat pentru mine și m-ai adus înainte lui Dumnezeu. Îți mulțumesc că nu doar ai spus te iubesc, dar și tu trăiești asta. Îți mulțumesc că ești mereu încântat să mă vezi și petrecem timp împreună. Îți mulțumesc pentru fiecare cadou, surpriză și petrecere pentru o sărbătoare viață. Îți mulțumesc pentru fiecare cuvânt de încurajare și compliment. Mulțumesc pentru când ai venit la spital, când eram bolnavă. Îți mulțumesc când ați pregătit o casă și ați doar rămat un prieten din baie. Îți mulțumesc că ai mers în Spania pentru o alătură din greu pentru nunta noastră. Îți mulțumesc că ai cerut să fii soția ta. Îți mulțumesc că mă iubești așa cum Iisus iubește biserica. M-ai topit gheață din jurul inimii, m-ai topit, ai deschis o ușă a care a zis să nu o cunoștim. Vreau să fiu soția doar dacă tu ești soțul meu. Vreau să am o familie doar dacă tu ești familia mea. Vreau să fii mamă doar dacă tu ești tatăl copiii mei. Ești încurajor, muncitor, înțelept și frumos. Acestea sunt doar câteva din acturile tale, dar cel mai important este un om luminat al lui Dumnezeu. Dumnezeu ai făcut mai presupus de ceea ce am putut vreodată să cer sau să gândesc. Te iubesc, iubirea mea, și vreau să trăiesc cu Iisus și cu tine. My dear wife, thank you for saying yes. To be with you is the best decision of my life. The words like love, peace, grace, blessing, honey, sweet, wonderful, it all speaks about you. My love, there were days when your absence hurt me the most, but now you are mine. Our dream together forever has come true. I have your name settled in my heart, and my love for you is eternal. I don't read anything from other story. Everything is from my heart. It's about everything. I live with you and who you are to me. The most beautiful gift do not come from people, but from God. You are my precious gift from God. It was all about this day with you, my heart. For this we fought, we sacrificed, we prayed, we waited so long. Living with you for a lifetime was my biggest dream. From today, I can say you are my wife. I'm so overwhelmed. I love you and I don't want to be away from you ever again.
Please promise this to me. Thank you for giving meaning to my life. Thank you for loving me like no one did before. Thank you for respecting me and taking care of me. From today, you are mine completely, 100%. God gave me you and I want to take care of your life as much as I can. He is the reason why we are together today and forever. Jesus, help me to love her as you love church, sacrificially and unconditionally, no matter what. When she falls, I will be there to pick her up. When she's happy, I will be there to be happy together. I pray for my wife to look only at you. Not past, not people, not problems, but you. Because you said there is therefore now no condemnation to those who are in Jesus Christ. She is no longer condemned about anything. She is your children forever. God be our King for our marriage. We want to start with you. I love you, my precious wife. If you were Tavi for a day, you could better understand how wonderful you are through my eyes. You have no idea how happy I am when I hear your voice. And you have no idea how sad when I am when you are not next to me. You have no idea how happy I am when I touch you. My whole body vibrates and I feel like in heaven. Your love touched my heart and I love it. I have so much peace that you are mine. I don't know you did to me, but I'm falling in love with you every day. My goal in life is to love and serve you as Jesus loved and served the church. I love you, my wife, with all my being. Love your husband. Mm-hmm. Că iubesc și sunt iubit.